Eram la piscină, stăteam, mi se pare că cu Petra, cu fetele pe marginea piscinei și mi-au spus că am avut... eram foarte umflat în pantaloni, ca să o spunem pe modul ăsta. Doamnelor și domnilor, acesta este un podcast educațional. Cum a ajuns Mihai Lupșanu de la Antena 1, ispită la Insula Iubirii, la Universitate în UK, student în Marea Britanie? Totodată, nu uitați, acesta a fost primul nostru episod. Trebuia să-l las să zic ceva. Până pe data viitoare, eu vă urez o zi frumoasă la cafeluță, nu știu. Să vină hăitul. Bună, dragii mei! Numele meu este Mihaela Popica și sunt fericită să vă urez bun venit la primul episod al podcastului Agenției Concreted Education. Acest podcast este făcut special pentru foștii, actualii, dar și viitorii studenți din Marea Britanie, însă nu ne vom limita la a vorbi doar despre studenți și despre înscrierile la universitate, ci vom aborda diferite subiecte și vom invita diferite persoane din diferite domenii. Primul nostru invitat de la podcast a avut o experiență de viață foarte interesantă, atât în România cât și în Marea Britanie. El a făcut parte din televiziunea românească, mai precis din trustul Antenei 1, însă nu vreau să spun mai multe, ci o să-l las pe el să se prezinte. Bună și bine ai venit la podcastul nostru! Bună, Mihaela, mulțumesc frumos pentru invitația voastră. Mă numesc Mihai Lupșanu, fostă ispită la Insula Iubirii. Îți mulțumim și noi că ne-ai acceptat invitația. Te-ai făcut recunoscut în urma apariției la show-ul Insula Iubirii. Ne poți spune câteva detalii despre asta? Cum ai ajuns tu la Insula Iubirii și în ce sezon ai fost? Referitor la apariția mea la Insula Iubirii, am apărut în sezonul 1, foarte mult timp de atunci. Cum am apărut în show, pur și simplu am aplicat în rolul de ispită din Insula Iubirii, am văzut anunțul, câțiva dintre prietenii mei mi-au spus să aplic, am aplicat, am fost selectat și am ajuns în emisiune. Episodul 1 de la Insula Iubirii și episodul 1 de la podcastul nostru să fie asta o întâmplare cumva? Cred că o întâmplare fericită sau probabil o coincidență, probabil. Sau poate destinul, nu? Se poate spune și așa. În urma apariției tale la televiziune, poți spune cu ce te-a ajutat Insula Iubirii și ce beneficii ți-a adus, cum te-a influențat? Referitor la ce beneficii mi-a adus? Mi-a adus o imagine mult mai bună decât o aveam, probabil, pentru că am fost vizibil pe ecrane, la televizor. Am avut mai multe oportunități în a lucra în televiziune. Am fost invitat la mai multe emisiuni după. Experiența mea la Insula Iubirii a fost una pozitivă, pentru că m-a ajutat să mă dezvolt pe mine, să mă descoper și în mare parte, da, pozitivă, pot să spun, experiența pe care am avut-o. Mi-ai spus că a fost o experiență foarte pozitivă și că ai ieșit foarte bine din această emisiune, însă care a fost cel mai provocator, să spun așa, să menținem linia emisiunii, aspect de la insulă? Provocator într-un sens negativ sau pozitiv? Aș spune negativ, a fost hate-ul, au fost foarte mulți oameni cu hate, pentru că era ceva nou, un concept nou, având în vedere că a fost sezonul 1. Pozitiv fiind foarte multe fane după terminarea emisiunii. Printre fanele tale cumva se numără și una dintre fetele pe care probabil le-ai ispitit? Se poate spune și așa, având în vedere că am ținut legătura cu majoritatea dintre concurenții care au fost în sezonul meu, când am participat. Pentru că ne-ai spus că ai ținut legătura cu majoritatea colegilor tăi. Ne poți spune cu cine mai exact? Am ținut legătura cu colegii mei ispite, masculine, gen Matei, Raul, Petru. Dintre fetele ispite am ținut legătura cu majoritatea dintre ele. Dintre concurenți n-am ținut foarte strânsă legătura, pentru că majoritatea s-au căsătorit și au făcut alte relații și mi s-a părut foarte ok să țin legătura cu fetele respective. Eu sunt foarte curioasă, foarte curioasă. Ce este în mintea unei ispite în momentul în care încearcă să intre în relația unei persoane? Că practic voi asta faceți. Sunteți acolo, ca ispite, vin cupluri și testează relația. Ce gândiți voi când interacționați cu fetele?
Îți dai seama că atunci când interacționezi cu o fată, pur și simplu rolul tău de ispită este doar un rol. Adică tu trebuie să ispitești sau să-i arăți fetei respective, în cazul meu fetei respective, ce îi lipsește ei acasă. De ce este aici? Dacă chiar îi lipsește ceva, de ce este să simte atrasă de către tine? Nu știu, ai avea niște sfaturi să le dai persoanelor care probabil vor să se înscrie la Insula Iubirii? Sincer, go for it. Dacă chiar îți place domeniul și vrei să te descoperi pe tine, pentru că eu pur și simplu m-am descoperit pe mine când am fost acolo, mai ales în privința asta a relațiilor interpersonale și a privi lucrurile din afara relației, pentru că am fost rol de ispită, le spune, încearcă. Dar dacă m-ai întrebat pe mine să mă duc să-mi testez relația în rolul de cuplu, n-aș face-o, pentru De ce? E o problemă de încredere? nu e o problemă de încredere În de tine? sine, nu. Este pur și simplu, cred eu, că orice om poate fi ispitit. Mai devreme sau mai târziu. Așa cum tu ai fost ispitit să părăsești România și să te muți în Marea Britanie? Se poate spune și așa. Da? Da. Care au fost factorii? Ce te-a făcut mai exact să iei decizia de a te muta din România în Marea Britanie? Când a fost momentul în care ai spus, gata, pun stop aici, nu vreau să mai încerc în România, eu mă duc în Marea Britanie? A fost jobul, cariera, nu știu, ce ai făcut în România după emisiune? Cred că au fost mai mulți factori în a mă face să mă mut în afara României. De ce? Pentru că s-a terminat emisiunea, eu înainte de emisiune aveam deja un job, dar am simțit că pot mai mult. Și am simțit că am nevoie de o schimbare. Am luat decizia de a mă muta în Marea Britanie pur și simplu că îmi doream mai mult de la mine, personal și profesional. Bun, ai luat decizia de te-a muta din România în Marea Britanie. Ai ajuns aici. Când ai ajuns, ce ai făcut? Pentru că sunt foarte mulți oameni care au trecut prin diferite experiențe și am vrea să aflăm și experiența ta. Ce ai făcut? Ți-a fost greu? Cum ai găsit de muncă? Cum ți-ai făcut actele? Îți dai seama că fiecare om care vine în UK și pleacă într-o țară străină are o poveste. Orice om are poveste. Sună un pic ca melodie, care toată lumea probabil o cunoaște, dar eu venind aici, am venit pe cont propriu. Și a fost o experiență mișto, pot să spun, dar în același timp și grea, pentru că totul e nou, țară nouă și a trebuit să iau totul de la zero. Totul la zero, cum ai spus și tu, să am de făcut acte. A fost greu și procesul acesta de acte pentru că nu cunoșteam foarte multe. Am primit un ajutor din partea unor prieteni, dar foarte puțin. Când ai ajuns aici? Cum a fost prima ta săptămână? Ai avut impedimente legate de limbă? Nu știai să vorbești engleză? Nu știai locația? Cum te-ai descurcat cu transportul în comun? Pentru că sunt situații cu care noi toți ne întâlnim. O dată ajuns aici, îți dai seama că a fost un impediment și limba, crezând că eu știu engleza de la televizor, de la filme. A fost greu să mă acomodez. Aveam engleza aia americană, în care toată lumea credea că, mamă, știu engleză. Dacă n-au început să vorbească alți oameni engleză, în diferite dialecte, cu diferite etnii și diferite viziuni, îți dai seama că a fost un impediment pentru mine și a fost greu, mai ales cu transportul. Dacă îți povestesc o fază funny, a fost atunci când am fost cazat la prietenii la care a trebuit să stau și mi-au spus, hai să vedem și noi centrul Londrei pentru prima dată. Centrul Londrei, am zis, bine, hai, luăm Ați metrou. făcut poză la Big Ben? Am făcut poză la Big Ben și la roată. Bravo! Hai să luăm metrou. Când am ajuns la metrou, unul dintre ei îmi spune, da, trebuie să ai Oyster. Eu știind ce e Oyster, am crezut că mă gândesc la scoică. Ce treabă are scoica cu Oyster? Și nu Oyster Card. M-am dus să-mi încarc cartela și excuse me, sir, do you have a Oyster? Mă întreabă tipul de acolo de la metrou. Și dacă eu zic, ce trebuie are cu Oyster? Îmi trebuie card. Și că travel card. Și zic, asta e Oyster-ul? Da. Și după aia am văzut pe cardul respectiv că scrie Oyster. Asta a fost o fază funny. Iar când ne-am întors, n-aveam suficienți bani pe card și eu nu știam de ce nu am suficienți bani pe card, pentru că eu am pus 20 de lire pe card.
dar cardul în sine costa 5 lire. Și s-au dus 15 lire pe travel-ul pe care l-am făcut în centrul Londrei, iar 5 lire a fost cardul. Și am fost înapoi la cei de acolo, de la metrou, și am zis, băi, m-a spăcălit cu 5 lire. Dai seama, mentalitatea aia românească, cineva vrea să te fure. Da, mentalitatea asta este foarte des întâlnită, trebuie să recunoaștem. Și din păcate o întâlnim foarte, foarte, foarte des, mai des decât ne-am dorit. Ai dreptate. Cum a ajuns Mihai Lupșanu de la Antena 1, ispită la Insula Iubirii, la universitate în UK, student în Marea Britanie? Cum ai făcut asta? Păi a fost foarte simplă trecerea, pentru că mi-am dorit o schimbare în viața mea. Am ajuns în UK. Mi-am dat seama că e destul de greu, este mai greu decât mă așteptam eu, mai ales fiind într-o țară străină, să înveți engleza pe care eu credeam că o știu. N-am făcut foarte mult research, mai ales că eu am studiat acasă, dar n-am terminat. Am ajuns aici și am decis să-mi reiau studiile pentru a progresa profesional. Pentru a mă ajuta să progresez profesional. Dar ce universitate ai început în România? Ce profil? Drept și Bun. marketing. Două? Da. În paralel sau pe rând? În paralel. Am fost atras foarte mult de facultatea de drept pentru că îmi plăcea chestia asta cu legile. Și marketing întotdeauna mi-a plăcut pentru că îmi plăceau foarte mult reclamele, advertising. Și mă vedeam făcând reclame. Tocmai de-aia și a fost atracția aia a mea de a lucra în televiziune, de a apărea în reclame, de a face o reclamă, pardon. Astea să nu le tai. Echipa noastră din spate. E N-are ok, nimic. bun. Dar întrebarea mea este, de unde ai avut bani să plătești două facultăți în paralel? Că noi știm în România cum este. Sau ai fost la... ai avut bursă? La marketing, da, am avut bursă. La drept a trebuit să plătesc, tocmai de-aia și munceam în paralel. Dar bineînțeles că odată cu... Întoarcem iar la Insula Iubirii, odată cu apariția mea la TV, la Insula Iubirii, a apărut și oportunitatea de a intra în televiziune și a trebuit să și muncesc, să apar și în televiziune. A fost un haos puțin în viața mea atunci. Păi cum făceai față? Pentru că având două universități în paralel, program full-time mă gândesc, muncă și televiziune, cum ai reușit să faci asta? Tocmai că nu prea făceam față, nu prea dormeam foarte mult, iar într-un final am decis să nu mai merg la facultate. Iar asta a fost un impediment pentru mine și m-am simțit și un pic, nu știu cum să zic, low mood. Iar asta probabil a avut impact și un factor foarte bun de a mă face pe mine să mă mut, să încep totul de la zero. A fost un fel de fresh start. Te opresc puțin acum că tot ai adus în discuție Insula Iubirii. Cu siguranță și urmăritorii noștri sunt foarte, foarte interesați. Spune-mi un moment important din Insula Iubirii, ceva amuzant, ceva dinăuntru. Cred că totul din participarea mea la Insula Iubirii a fost amuzantă, mai ales la primul episod, la apariția noastră a ispitelor. Am avut un moment amuzant pe plajă când ne prezentam în fața cuplurilor. Știu că purtam o pălărie pe cap, cred că eram singur cu pălărie, iar în momentul când defilam în fața cuplurilor, cred că eram al doilea sau al treilea, mi-a zburat pălăria și am avut tendința să mă întorc după ea, iar ceilalți erau amuzați de chestia asta. Și chiar am văzut emisiunea de după și îi vedeam pe cei din cuplu și spuneau, ia uite-l pe ăla, a căzut pălăria. Și s-a părut amuzant. Îți dai seama că a fost un impact super funny, în același timp a trebuit să o cos un pic ca să apar în fața fetelor. Pentru că, bineînțeles, am adus momentul ăla în discuție când ne-am întâlnit cu fetele, iar fetele au fost foarte amuzate de momentul respectiv, la fel și partenerilor care au vorbit despre noi în ultima lor seară petrecută pe insulă. Producția, vă rog să introduceți videoul pentru că vrem să-l vedem, da? Toată lumea să-l vadă. Bun, foarte bine. Ceva mai picant. Hai să intrăm puțin în detalii. Tu ai fost în sezon cu Dea, nu? Am fost în sezon cu Dea, cu Petra, cu Andreea, parcă era Dea și Andreea, da, parcă mi-aduc bine aminte, nu mai știu cine mai era.
Ai ispitit pe cineva? Pot să spun că da. Da? Pot să spun că da. Și mi se pare că cu 3 sau 4 fete la date, dacă nu mă înșel. Țin minte că am ieșit cu Dea. Primul meu date a fost cu Dea. Am fost la un safari park, dacă mi-aduc aminte. Bine. Al doilea date a fost cu Petra. Știu că Petra a plecat din emisiune. De ce? Țin minte că era iubitul ei gelos sau ceva, au plecat seara târziu, ne-am trezit că nu mai e Petra în emisiune. Dar ai voie să faci asta? Nu știu. Nu sincer. sunt clauze în contract? Probabil că sunt clauze, n-am citit clauzele cuplurilor. Noi aveam alte clauze în contract, dar au fost momente și mai funny. Au momente când știi minte că am apărut în ziar, cum că eram la piscină, stăteam, mi se pare că cu Petra, cu fetele pe marginea piscinei și mi-au spus că am avut, eram foarte umflat în pantaloni, ca să o spunem pe modul ăsta, am apărut în cancan. Au fost multe momente amuzante. Doamnelor și domnilor, acesta este un podcast educațional. Bun, bine, Ai vrut acum... picanterie, am spus picanterie. Bun, cred că da. Prea picant, doamnelor și domnilor. Ok. Îți mulțumesc foarte mult că ne-ai împărtășit aceste picanterii. Haideți să schimbăm subiectul, cred că este mai bine pentru toată lumea. Hai să revenim la momentul în care te-ai decis să te înscrii la universitate în UK. Ce an a fost? Cum te-ai decis? Cam procesul. Să-mi explici puțin. Imediat cum am ajuns în UK, am avut parte de o perioadă așa mai tumultoasă. Trebuia să-mi fac actele, să-mi caut un loc de muncă. Între timp am aflat de la alți prieteni de-ai mei care erau aici, cum că te poți înscrie la facultate. Eu oricum vreau să continui studiile, pentru că, ți-am spus mai devreme, le-am încheiat prematur studiile acasă, deși începând să studiez drept și marketing. M-am decis să-mi reiau studiile aici, eram gata să încep să plătesc studiile respective, dar n-aveam foarte mult research, nu știam foarte, foarte mult timp. Și totuși, tot pe partea de marketing am vrut să studiez, pentru că în sinea mea am vrut să mă întorc la ceea ce făceam. Ai zis în ce an că m-ai pierdut? În 2016, dacă nu mă înșel, da. Bine. Ai zis că vrei să studiezi marketing. Până la urmă, ai studiat marketing, ce ai făcut? Având în vedere că îmi doream să continui studiile și îmi doream să continui marketing, n-am mers pe facultatea de marketing. Am optat pentru business, pentru că era la modă business. Toată lumea mă înscria sau toate agențiile înscriau pe partea de business. Și m-am ales cu facultatea de business. Să încep facultatea de business în UK. Ai zis foarte bine că toți românii se înscriu la business. Cum ai perceput tu această reticență din partea oamenilor, chiar a colegilor, nu știu, membri de familie, față de cursul de business? Și când au auzit ei că tu te-ai înscris la universitate și că studiezi business, care a fost reacția lor? Cum au reacționat? Tu spun sincer? Da. Prietenii și familia mea, tu business? Niciodată. De ce? Pentru că eu te vedeam pe tine pe partea de marketing, TV, alte chestii. Dar reticența oamenilor pe partea de business, da, am simțit-o, pentru că nici eu n-am fost foarte atras de pe partea de business. Dar între timp am mers pentru că am descoperit lucruri interesante pe care le pot folosi profesional în jobul meu mai departe. Adică erau niște subiecte și niște chestii pe care le învățam la facultatea de business, pe care le puteam aplica în jobul meu de zi cu zi. Te-am întrebat și ți-am spus să-mi explici și parcursul tău. Cum te-ai înscris și care a fost experiența ta overall? Pur și simplu n-am făcut experiența care am avut-o, n-a fost una foarte wow, n-am avut foarte mult research de făcut. Din auzite am ajuns la o agenție, iar ei m-au ajutat cu înscrierea, dar nu îndeajuns de mult încât să mă facă să merg mai departe. De ce spun chestia asta? Pentru că între timp n-am rămas la facultatea respectivă. Cât timp ai studiat acolo? Am studiat, dacă nu mă înșel, am studiat primul an și am început al doilea, dar nu l-am mai terminat. Ce ai luat finanțare? Pentru perioada aceea scurtă din anul 2?
Faza funny e că nici măcar nu știam că există chestia asta cu finanțare. Am aflat ulterior, până să încep să studiez, până să aflu de la agenția respectivă. Eu eram gata, cum am spus mai devreme, să-mi plătesc finanțarea, să pot să studiez, să-mi continui cursurile. Ai fi plătit 9250 de lire? Sigur că da. Da? Aș fi plătit pentru că tocmai de-aia am și venit aici să progresez profesional, să progresez pe partea asta profesională pe care mi-o doream. Și dacă am stopat cursurile acasă, la facultate, am decis să le fac aici. Dar în ce domeniu munceai? Pe partea de management. În România? În România și aici am venit tot pe partea de management. Ai început direct pe manager? N-am început direct pe management. Bineînțeles că nu te poți angaja direct pe management, mai ales în România. Pentru că acolo, pe partea de management, cel puțin vorbesc de partea și experiența mea pe partea de management în România, încep de jos. Ca să spun sincer, am început la Zara. Tocmai voiam să întreb cât de jos. Am început la Zara, în cadrul Inditex, eram în spate, lucram în depozit, primire marfă, predare marfă, delivery, ceva de genul pe partea de operation. Ulterior, că îmi plăcea foarte mult domeniul de retail, de haine, de visual, merchandising și toate cele, am fost promovat în supervisor sau ceva de genul. Iar de acolo a început experiența mea și s-au legat toate cu facultatea pe care am început acolo în România, insula Iberiei și tot așa. Ok, dar în Marea Britanie. Aici, când ai venit în Anglia, ce ai muncit? Cum ai început? Că Nu nu cred că ai început ca manager. Nu, nici atât. Imaginează că toată lumea care vine să înceapă în Anglia, mai ales că la mine a fost o schimbare bruscă și știam, în mare parte știam că o să încep și o să fie greu, pentru că era nou, am început în restaurant. În restaurant? Da. Ce făceam Kellner? în restaurant? Nu. Ce făceam în restaurant? Eram ajutorul ăla de bucătar care tăia salata, tăia ceapa. Le spălai? Nu spălam vasele. Nu, spălai legumele. Spălam legumele, îți dai seama. Dar uite, a fost o chestie foarte mișto că în restaurant am devenit puțin mai organizat așa, și cu viața mea, pentru că acolo trebuia să fii foarte tipicar, trebuia să tai salata foarte rapid, le așezai într-o caserolă, le puneai deoparte. Adică chestia asta m-a și ajutat într-un fel. Da, venirea mea în Anglia a fost mișto, ce să zic. A fost o experiență mișto. Bun, da, ok, ai zis că ai început în Anglia, da, cel puțin, de la bucătărie. Da. După ai început acest curs de business management pe care ulterior l-ai întrerupt. Totuși, perioada asta scurtă pe care ai studiat-o totuși, un an și un pic, te-a ajutat într-un fel să crești? M-a ajutat. Și de ce? Pentru că studiind, cât am studiat un an de zile, mi-am dat seama că pot mai mult, că îmi doresc mai mult, dar nu este domeniul în care aș vrea să activez, să studiez. Iar în sinea mea probabil că aveam senzația aia că o să reiau cursurile sau o să fac ceva, dar încă nu m-am simțit pregătit. Tocmai de-aia a fost și o chestie în asta în viața mea mi-am schimbat jobul. Din bucătărie am ajuns să reiau ceea ce făceam acasă, să mă angajez în retail din nou, nu ca manager, bineînțeles. Am început iar la fel, back of the house, operation, supervisor, assistant manager, store manager și într-un final am ajuns area manager. Impresionant, chiar foarte impresionant. În ce perioadă s-a întâmplat într-o perioadă toată foarte scurtă. Evoluția pe care am avut-o din punct de vedere profesional a fost foarte scurtă, pentru că deja începusem să vorbesc foarte bine pe engleză, aveam un bagaj de informații foarte bine structurat de acasă și în același timp era cam același lucru, ceea ce făceam acasă cu ce făceam aici, numai că era mai bine proporționat, mai bine, cum să spun eu, pe level. Adică managerul făcea un lucru, supervisorul făcea un lucru, iar chestia asta m-a ajutat să evoluez. Evoluând de la supervisor la store manager într-un an de zile, pot să spun. Bine. Hai totuși să revenim la partea de educație și sunt foarte curioasă. Vreau să-mi spui, pentru că ai avut parte de ambele situații, ai studiat și în România și în Marea Britanie și vreau să-mi spui care sunt diferențele, ce ai găsit tu diferit, ce ți-a plăcut mai mult în România și nu ți-a plăcut în UK sau invers?
dacă stăm să facem comparația între partea educațională din România și Marea Britanie, sunt câteva diferențe. Nu mă înțelege greșit, în România, într-adevăr, educația este foarte ok, dar este genul ăla de educație foarte încărcată. Trebuie să tocești foarte mult. Dacă ești prea creativ, nu poți fi prea creativ, pentru că trebuie să înveți. E mai mult învățarea aia mot-a-mot, educația în România, pe de rost. Și cum am fost obișnuit din copilărie, învățam azi, știam, luam nota 8, 9, 10 la materia respectivă, dar peste o săptămână, dacă mă întrebai, nu mai știam nimic. În schimb, ce am observat pe partea educațională în UK, te lasă să fii creativ. Dacă nu ești bun pe un subiect, nu te pușează sau nu te împinge să înveți subiectul respectiv. Pur și simplu te face să înțelegi că subiectul este necesar pentru tine sau cursul este necesar pentru tine, dar are legătură cu celălalt curs pe care probabil îți place să-l studiezi. Dacă înțelegi ce spun. Am înțeles, dar totuși spui că este diferit, dar, atenție, te-ai lăsat în al doilea an. De ce ai făcut asta? Dacă aici se bazează ei pe creativitate, te îndeamnă și ți-a plăcut. Care a fost problema? Care a fost motivul? Problema a fost și la mine, pentru că n-am fost foarte bine, cum să spun eu, informat. N-am făcut foarte mult research. Nu aveam habar și probabil nu era nici ambientul necesar pe care l-aveam nevoie. Adică nu aveam flexibilitatea, nu puteam să și muncesc și să și merg la școală. Îmi trebuia să găsesc ceva în care mă permitea să studiez și să muncesc în același timp. Câte zile studiai? Studiam de luni până joi, de la ora 4 la 9, ora 9. Și cum munceai? Munceam până la ora 3, de obicei. Munceam tură de zi. Sau uneori, dacă nu mi-aduc bine aminte, eram de la 6 seara, 2 zile eram de la 4 la 9 și 2 zile eram de la 6 la 9. Adică în 2 zile studiam 3 ore și în 2 zile studiam 4 ore. Și orarul acesta a fost un factor decisiv în alegerea ta de a renunța, nu? Exact. Și n-am avut pur și simplu opțiunea de a mă muta, cel puțin să studiez 2 zile. Adică mi-ar fi convenit foarte mult să studiez 2 zile, să merg 5 zile la muncă, 2 zile le studiam. Chiar dacă studiam 4 ore pe zi în zilele mele libere de la muncă. Ai început în România 2 universități. Nu le-ai terminat. Ai venit în Marea Britanie, ai început, nu ai terminat. Ai rămas așa sau, nu știu, ai făcut ceva, ai continuat? Tu îți dai seama că dacă podcastul s-ar opri în momentul ăsta, toată lumea ar spune Fail total. Failed. You are a failure guy. Și îmi place să fiu văzut așa, știi? Gen fail in advance. Nu, chiar am continuat după. Adică, cred că dacă mă înșel, am avut un gap de ăsta de 2 ani de zile între a relua studiile din nou. Cred că am terminat în 2008. Am renunțat la facultate în 2018 și am reluat în 2020. În ăștia 2 ani de zile să știi că au fost foarte multe schimbări din punct de vedere profesional în viața mea. Da, ai menționat că ai ajuns manager, store manager și așa mai departe. Și de data aceasta, cum a fost parcursul? Cum te-ai înscris? Dacă ai fost mai mulțumit? Prin cunoștințe și prin prieteni, mi-a fost recomandată o agenție cu niște oameni foarte ok. Adică mult mai ok decât au fost cei care m-au înscris prima oară. De ce? Pentru că mi-au oferit mai multe opțiuni în a studia și au fost foarte aproape de mine în alegerea mea de a studia și în facultatea pe care am ales-o. Acum când ai început, în 2020 mă refer, ai continuat pe business sau ai încercat alt curs? Cum a fost? Pentru că totuși ai studiat un an și un pic. Mi-aș fi dorit să continui pe business, dar știi că am început facultatea de marketing în România, n-am terminat-o. N-am avut de ales când am început facultatea în UK.
am ales business, că așa era la modă, iar când am decis să-mi reiau facultatea în UK, am ales marketing, ceea ce îmi doream să fac de mult. Până la urmă ai continuat ce ai început în România, nu? Exact. Bun. Vreau să-mi spui cum a fost procesul de data asta, dar nu mă refer la partea de, nu știu, consultanță, documente, admitere, ci mai mult pe partea de finanțare, student finance. Pentru că tu ai zis că ai studiat un an jumătate sau cât ai studiat Și am tu luat și bani. și ai luat și banii. Bun. Cum ai continuat? Și, scuze, te întrerup, când ai început cursul de marketing, câți ani ai făcut? Îți dai seama că toată lumea care m-a auzit că am renunțat la facultate după 2 ani de zile și am luat și banii, au zis că nu mai poți să faci nimic, că nu o să mai poți să studiezi, că o să dai banii înapoi, că nu te mai poate ajuta nimeni. Da, avem doar experți în student finance. Exact. Când am aplicat pentru cursul de marketing, am fost chiar surprins. Chiar am primit finanțarea și am terminat 3 ani de marketing. Având în vedere că am ales marketing și chiar nu mă încadram pentru 3 ani, pentru că deja studiasem 1 an și jumătate, aproape 2 ani, luasem și finanțare, agenția cu care am optat și cu care am mers mai departe în a-mi alege cursul de marketing m-a ajutat foarte mult, pentru că mi-a obținut 3 ani de finanțare. Deși eu aveam 1 an jumate în care l-am stopat. Într-adevăr, ai avut niște circumstanțe. Da, aveam niște circunstanțe destul de nasoale, să zic eu. Dar m-au ajutat foarte mult și chiar le mulțumesc pe calea asta. Bun, ai luat banii, da? Pe 3 ani, întreg. Și banii pentru școală și banii de întreținere, nu? Exact. Urmează întrebarea roșie. Ce ai făcut cu banii de întreținere? M-am înroșit deja, întrebarea roșie. Ce pot să fac? Îți dai seama că am investit în mine. Mi-am cumpărat multe chestii de care aveam nevoie. Am pus niște bani deoparte. Am investit în mine, pot să spun că mi-am făcut plantura. Am fost în vacanțe, ceea ce probabil nu aș fi putut să zic că îmi permit să fac chestia asta doar de muncă. Dar a fost un ajutor. Dar în mare parte, banii care am obținut de la Student Finance i-am investit în mine și în carieră. Investiția în tine este cea mai bună investiție pe care poți să o faci de-a lungul timpului. Dar, bun, având în vedere că tu ai studiat la 2 instituții diferite, mă gândesc că al doilea curs l-ai început la altă universitate, nu ai făcut la aceeași, da? Exact. Ok, am vorbit despre diferența de educație și sistem, cum a fost în România și Anglia, dar acum vreau să-mi spui diferența dintre aceste 2 instituții. Pot să spun că este o diferență destul de mare, mai ales că pleacă de la modul în care predau, cursurile erau diferite. Diferite în ce sens? Facultatea la care am optat a doua oară mi-au permis luxul de a studia o dată online, o dată din campus. O zi online, o zi în campus, nu? Exact. Ce universitate? Northampton? Ok, bun. University of Northampton în London. Avea un sediu în London. Și asta a fost un lucru foarte bun pentru mine, pentru că studiam de acasă, adică nu era ca la cealaltă facultate, unde trebuia să merg 4 zile pe săptămână. 4 ore pe zi, plus transport, plus drum pierdut pe drum. Bun, dar profesorii, colectivul, profesorii, cum a fost examenele? Vreau să ne spui despre examene. Profesorii erau destul de diferiți, pentru că la prima facultate trebuia să dăm examen în clasa respectivă sau dădeam examen pe calculator. În schimb, la cea de-a doua facultate aveam mai mult assignment-uri. De care era prima facultate? Prima facultate, Regents College. Ok. Da, iar diferența între ele era destul de mare. Eu tind să cred că a doua chiar mi se lipea.
Da, e bine. Da. Se lipe de tine. Da. Ok. Am înțeles. Bun. Ai terminat universitatea, nu? Am terminat. Foarte, foarte bine. Cum te-a ajutat? Hai să vedem. Ai început o universitate aici. Hai să rămânem pe Anglia. Da. Renunțăm la România, da? Ai început o universitate aici. Ai renunțat. Ai început-o pe a doua. Ai dus-o la final. Da? Foarte bine. Cu ce te-a ajutat? Adică tu ești un român care locuiește în Anglia și care a terminat universitatea în Anglia. Hai să vedem... Te opresc puțin pentru că sunt un român care a venit să studieze în Anglia și care nu mai locuiește în Anglia. Ai terminat universitatea și te-ai mutat în România. Exact. Ok. Iar cum m-a ajutat pe mine facultatea a fost în a mă dezvolta pur și simplu profesional, pentru că, cum ți-am spus mai devreme, am tot urcat în jobul meu și am ajuns să am un job destul de bine plătit din cauza facultății, pentru că experiența pe care am avut-o la facultate și chestii care le-am învățat pe timpul facultății, pur și simplu le-am transpus în ceea ce făceam eu în jobul meu. Iar ăsta a fost un foarte bun factor de a mă face să mă întorc acasă pe o poziție foarte mare. Ok, foarte bine, dar totuși, dacă tu ai crescut atât de mult într-un timp atât de scurt aici, în UK, de ce după ce ai terminat universitatea nu ai rămas aici? Pentru că dacă ai crescut atât de mult, puteai să te duci mai departe de atât. Ai vrut tu să te întorci în România? Care a fost situația? Mi s-a ivit oportunitatea de a avea jobul respectiv pe teritoriul României și eram acasă. Chiar dacă o parte de mine ar fi vrut să rămân aici, deși îmi puteam găsi joburi foarte, foarte ușor și foarte bine plătite, a fost oportunitatea asta de a mă muta acasă pe o poziție foarte bună și am luat decizia să mă mut. Bun, dar studiile și diploma au avut un impact foarte mare. Okay. De ce? Pentru că multă lume nu știe și probabil o vor auzi acum, facultatea din UK este acreditată. Și în România, și în altă țară, oriunde. Sunt niște lucruri care oamenii, cum ți-am spus, sunt foarte reticenți și nu vor să creadă. Sunt foarte mulți experți în UK, mai ales românii care au studiat doar așa în trecere, cum am fost eu la prima facultate. Ok. Bun, haideți să nu vorbim despre alții, deși cred că ar trebui să abordăm și acest subiect. Bun. Acest job pe care l-ai acum, tu ești în România, stabilit în România, da? Ai terminat universitatea în UK, mutat în România, ce job ai? Acum lucrez la o companie, nu pot să vă dau numele. Mulțumim. Deoarece nu-mi permite. Ok. Sunt Head of Marketing and Development și mă ocup de tot ce înseamnă marketing pentru ei. Online, fizic și tot ce înseamnă evenimente pe care le au mari. Practic, după atât de multe, nu neapărat nereușite, dar piedici în viață, până la urmă ai reușit să termini universitatea în marketing și să te angajezi în marketing, ceea ce exact, este un succes total. Dar hai să vorbim puțin despre partea financiară. Nu ai avut nicio problemă, că ai muncit în Marea Britanie, salariile sunt diferite. După te-ai dus în România, nu a fost o schimbare drastică? A fost o schimbare drastică, dar având în vedere că deja aveam o experiență de aproape 9 ani de zile în UK, destul de mari pozițiile pe care le-am avut aici, a fost un factor în care atunci când am acceptat jobul în România pe poziția de Head of Marketing, diferența între pachetul salarial din UK și în România n-a fost atât de mare. Într-adevăr, este o diferență. Dacă m-aș angaja pe o poziție de Head of Marketing în UK, la o companie destul de mare, probabil ar fi o diferență. Dar având în vedere că eram acasă, nu mai plăteam chirii, nu mai plăteam pe transport atât de mult, a fost un factor foarte bun în a decide să mă mut și tot cu job. Bun, numele companiei nu poți să-l spui, dar salariul pe care îl iei poți să-l spui? Cu siguranță, toată lumea e curioasă.
Haide că o fac pentru voi. Lire, te rog. În lire. Aș spune 3.000 de lire plus bonusuri? Bonusuri lunare? Bonusuri, dar lunare de performanță. Și cam cât ai luat cel mai mult? În lire? În bonusuri. În lire, da. Hai să vorbim în lire. Am luat aproape de 600 de lire, 600-700 de lire bonus. Sunt foarte mulți bani. Sunt. Mi-a dat cu virgulă. Stai puțin. Stai că tu câștigi foarte, foarte mult și trebuie să facem niște calcule aici, pentru că totuși este un podcast educațional făcut de către o agenție de recrutare studenți și câștigând atât de mult. Până la urmă, asta da, este o poveste chiar de succes. Se poate. Termini universitatea în UK, pleci în România, câștigi foarte mulți bani. Dar intervine și partea asta de rambursarea finanțării. Ai terminat 3 ani, ți-ai luat bănuții pentru întreținere și pentru taxa de școlarizare, ai ajuns în România. Câștigi atât de mult. Cât timp ai de când ești în România? Aproape un an și jumătate. Ok, bun, deci s-a făcut anul financiar. Cât plătești? Sau plătești înapoi finanțarea? Da, o plătesc înapoi. Cred că plătesc undeva la 80-90 de lire pe lună, dacă nu mă înșel. Este o sumă foarte mare, având în vedere salariul pe care l-am în România. Probabil, dacă ai un salariu mult mai mic, plătești mult mai mic. Nu știu cum exact se calculează, dar bănuiesc că sunt Da, sunt planuri diferite. Da. De plată, da. Dar uite, totuși sunt 80 de lire, da? Aici nu sunt foarte mulți bani. Bine, nici în România, calculând salariul tău, dar sunt... Doar salariul meu, că dacă ai calculat salariul minim pe economie, probabil ar fi o sumă foarte mare dacă ai plăti 80-90 de lire. Dar... Dar cine câștigă salariul minim pe economie în România, nici măcar nu trebuie să plătească finanțarea. Da, dar ar putea fi persoane care să spună că totuși este foarte mult. Foarte mult, având în vedere salariul pe care l-am eu, să plătească atât de mulți bani înapoi? Da. Păi nu ar fi foarte mult, pentru că cu ajutorul facultății și cu ajutorul finanțării pe care am avut-o în UK, am ajuns să am jobul respectiv. Deci nu îți pare rău? Îți pare rău, ai vreun regret că ai plecat la finanțare? Nu îmi pare deloc rău, pentru că mi-am făcut mie un bine. Mi-am creat mie un ajutor pentru viitor. Și tocmai asta a fost. Gândește că am petrecut în Marea Britanie 9 ani de zile, am ajuns într-un final să studiez ceea ce mi-am dorit, marketing, am ajuns să am o poziție, am crescut de la poziție la poziție pe partea profesională și am ajuns să am un job în marketing, ceea ce am studiat, ceea ce mi-a plăcut. Și nu orice job în marketing trebuie să... Și nu orice job în marketing și pe un salariu bun. Și să dau 80-90 de lire, asta cât înseamnă? 4 milioane jumate, 5 milioane aproape? Da. În banii românești? Atât costă o masă în oraș dacă te duci cu poate și partenerul. Dacă te duci la locații selecte. Da, într-adevăr, da. Până la urmă, dacă stăm și ne gândim, s-a meritat să faci universitate în Anglia? Sincer, da. Sincer, chiar s-a meritat, pentru că am fost foarte creativ. Am fost foarte creativ aici și mi-a permis să și muncesc, să și merg la facultate. Asta este un lucru. Și aș îndemna, sau n-aș spune chiar îndemna, aș avea sfaturi pentru persoanele care și-ar dori să studieze, să o facă, să-și aleagă agenția potrivită, pentru că atunci când ai o agenție potrivită și un agent potrivit în care te călăuzește pe drumul pe care tu vrei să o iei, pe ceea ce vrei tu să studiezi, o va face bine și îți va face ție un bine. De ce spun chestia asta? Pentru că mulți au frica asta de eșec sau mulți văd în a aplica la student finance sau a aplica la o facultate, nu vreau să dau bani înapoi. Păi e posibil să ajungi ca mine. Să dai bani înapoi și să nu-ți pară rău că îi dai bani înapoi, pentru că poți avea o poziție foarte bună și te poți întoarce acasă. Nu mai o să fii nevoit să stai în Marea Britanie cu chirie, plătești și transport,
și mai și studiezi. Da, nu sunt în măsură să dau eu sfaturi, dar vă dau un caz real pentru că asta am pățit eu. Bun, dar acum pot apărea oameni care să spună la fel, da, tu ești un caz izolat, un caz fericit. Poate alții nu o să fie ca tine, dar trebuie să le amintim că dacă nu o să câștigi atât de mult, atunci nu o să plătească finanțarea. Nu o Da. să plătești. Tu pentru ce ai studiat? Pentru că acum toată lumea este foarte intrigată, așa că toți studiază pentru bani. Tu ai studiat pentru bani sau ai studiat pentru studiile în sine, pentru a obține diploma? Majoritatea oamenilor care aplică pentru Student Finance să gândesc în primul rând la bani. Eu nu m-am gândit doar la bani, m-am gândit și la partea profesională. Dar într-adevăr îți creează un beneficiu, având în vedere că ai finanțare. Îți creează un beneficiu pentru că, în primul rând, îți plătesc cursurile tale la facultate, iar dacă faci facultate, măcar fă pe bune, pentru că, acum revenind la ceea ce am vorbit mai devreme, faci o diferență între facultatea din România și facultatea din UK. Gândește că în România o plătești facultate. Și nu o spun doar că e bine să o faci în UK. Fă în România dacă îți permiți să o faci în România. Dar nu știu cât de mult îți permiți să plătești facultate. Eu vorbesc din punctul meu de vedere, facultatea de drept era de 60 de milioane sau 50 de milioane acum mult timp, pe an. Dacă nu aveai părinți sau susținerea părinților, cu ce îți plăteai facultatea dacă nu primeai bursă? Efectiv nu puteai. Dar asta este un impediment și este un lucru care toată lumea îl ocolește în UK, mai ales români, mai ales oameni Dar scuze că te întreb, s-a creat și o narrativă în jurul acestui lucru și, în general, înscrierile la universitate, una negativă de asta. Au apărut foarte multe zvonuri sau când un român aude de înscrierile la universitate, imediat, da, ce e asta? Da, și au mai apărut foarte multe agenții care nu au suficientă pregătire. Că tot am vorbit despre asta. Ce părere ai tu, părerea ta personală, despre reticența românilor când vine vorba despre aceste înscrieri la universitate sau despre studiile în Marea Britanie? Uite, asta e o foarte bună întrebare pentru că eu am tot primit feedback-urile respective de la prieteni din jurul meu. De ce să mai studiez când am deja un loc de muncă, zilele mele libere să merg la facultate, să mai și studiez. Da, există o chestie asta de reticență, dar tu poți merge la facultate pentru a-ți găsi un job un job mai bun, pentru a primi o finanțare și, nu știu, cred că nu doar eu cred chestia asta, că primești finanțare, dar este alegerea ta cum folosești finanțarea respectivă, ori te duci la facultate pentru bani, ori te duci să înveți ceva la facultatea respectivă. Da, că până la urmă acei bani pentru întreținere și de întreținere sunt pentru studenți, astfel încât să nu fie nevoie să muncească full-time și să dedice cât mai mult timp studiilor. Dar da, cum ai zis și tu, la final de zi este fix alegerea fiecărei persoane dacă se duce la universitate pentru bani sau dacă se duce să studieze ceva și pe lângă informații și așa mai departe primește și bani. Știu că ai recomandat oamenilor să se înscrie, dar ce recomandări ai tu pentru oameni astfel încât să termine universitatea? Pentru că da, sunt foarte multe persoane, așa cum ai făcut și tu, care au studiat un an jumate, 2 și n-au mai continuat pentru că nu știu că pot continua. Tu ce le recomanzi să facă astfel încât să termine? Să termine facultatea. Dar știi că se întâmplă cazuri în care oamenii renunță la ceva ce nu mai termină, mai ales la facultate mă refer, că eu am pățit pe pielea mea pentru că nu eram flexibil cu jobul de muncă, cu jobul pe care l-aveam în momentul respectiv. Dar, cum am spus și mai devreme, dacă ai o agenție cu care lucrezi de recrutare, agenția te poate ajuta, îți poate schimba facultatea dacă dorești. Sau îți oferi mai multe opțiuni. Trebuie să faci puțin research sau să vorbești cu agentul cu care te ajută în a-ți oferi flexibilitatea între job,
viață personală și facultate și în același timp să-ți spună și ce ai nevoie tu să auzi. Pentru că ei sunt reticenți pentru că n-au destulă informație. Exact cum am fost și eu reticent în a continua studiile, dar deși eram de reticent, am decis să fac chestia asta pentru că o făceam pentru mine, în primul rând. Asta ar fi în prima fază, ce am spus. În a doua fază, pe parcursul anilor, în timp ce studiază, ar trebui să fie și ei motivați în a progresa, în a evolua în ceea ce fac. Pentru că dacă studiezi, dau un exemplu, cum a fost cazul meu în marketing, uite, mi-am găsit un job în marketing, foarte bine plătit. Așa ar trebui să facă și ei, ăsta e sfatul meu. Să fie motivați în a termina, pentru că o fac pentru ei, în primul rând. Nu o fac pentru altcineva. Și chiar dacă ajung să dea banii înapoi pentru finanțare, cum am ajuns eu să dau, nu dau o sumă foarte mare. Și dacă nu depășesc o anumită sumă, nu va fi nevoie să dai înapoi. Bun, te felicit, asta chiar este o poveste de succes și mă bucur că studenții din Marea Britanie ajung foarte bine în România sau în oricare altă țară. Ce voiam să mai spun? Știu că ne apropiem de final, dar totuși, hai să ne reîntoarcem la subiectul nostru cu Insula Iubirii. Mai spune-ne ceva. Sunt foarte curioasă dacă după ce ai terminat emisiunea, dacă ai fost chemat pentru următoarele sezoane, dacă ai vrut să participi tu cu partenera ta. Sunt foarte curioasă ce s-a întâmplat. Ai primit alte proiecte? Da, într-adevăr, după ce s-a terminat primul sezon, îți dai seama că a fost o experiență foarte mișto. După cum ai văzut, mulți dintre băieții care au participat în rolul de ispită au participat și în celelalte sezoane. Bineînțeles că am primit și eu oferta de a participa și în al doilea sezon și în al treilea. Dar am simțit că nu este momentul. Pur și simplu aveam alt cel. Nu aveam atracția de a mă întoarce din nou în același loc. Pentru că am trăit experiența, e ca și cum ai retrăit din nou aceeași experiență. Bun, dar acum, tu de azi, ți-ai reîncepe o carieră în televiziune, nu neapărat la Insula Iubirii, dar în alte emisiune sau la alt show. Nu știu ce să spun. Depinde de proiectul propus. Probabil aș începe o carieră în televiziune, dar nu aș ține morțiș, dar vreau să fiu în televiziune. Pentru că dacă aș fi vrut să fiu în televiziune, aș fi putut continua. Pentru că am luat parte după emisiune la anumite emisiuni, am primit oferte în a participa în alte emisiuni cu diferit profil TV. Dar nu știu să spun. Never say never. Nu știu. Să ne lăsăm ușile deschise pentru toate oportunitățile, Exact. zic. Și că veni vorba de oportunități. Tu ai terminat universitatea, însă te-ai gândit dacă vrei să continui studiile cu un curs de masterat? M-am gândit la treaba asta, să știi. Da? Și pe ce domeniu ai continuat? Tot marketing? Cel mai probabil. Și acum întrebarea cea grea. Întrebarea roșie. Întrebarea roșie, da. Ți-ai face masteratul în România? Sau în Marea Britanie? Sau în altă țară? Nu știu, cred că aș opta să-l fac tot în străinătate. De ce? Pentru că mi-a plăcut experiența. Mi-a plăcut experiența pe care am avut în UK. Probabil nu în UK, probabil aș face în Olanda sau probabil aș face în Dubai. Am înțeles că sunt cursuri în Dubai, sunt cursuri în Olanda, sunt cursuri în mai diferite țări. Te opresc acolo. Da, sunt. Am văzut că ai fost în Dubai. Cum a fost acolo? Ai fost cu munca, nu? Da. Ok, știam. Foarte cald. Deci nu este genul meu de locație în care aș merge. Dar ai face un master acolo? Aș face un master, dar știi că sunt cursuri care încep nu vara, sunt cursuri care încep iarna, adică iarna, sezonul nostru și este puțin mai cald. Bun. Bine, eram curioasă, scuze de pauză și de întrerupere. Bun, dar tot ai spus că nu România. De ce nu România? Este ceva greșit sau care este problema, să zic așa? Nu este nimic
greșit în România educația în România sau în a opta de a face master în România, dar pur și simplu sunt atras și sunt obișnuit cu genul ăsta de studiu care am avut parte în UK, în Marea Britanie, și probabil și că mi-a dat șansa de a fi creativ și că mi-a dat șansa de mai multă flexibilitate. Bun, deci să ne înțelegem, nu există nicio problemă cu a studia în România sau așa, să nu se creeze vreo narrativă în jurul acestui subiect. Ai să le transmiți ceva urmăritorilor noștri? Chiar aș avea să le spun: studiați unde vă simțiți bine, unde vă simțiți confortabil, că fie e România, fie că e în străinătate. În același timp, setați-vă un gol în a face ceva pe mai departe, iar spun chestia asta pentru că eu chiar mi-am setat golul ăsta de a studia și de a evolua pe plan profesional și personal. Iar asta ajută la nivel mental și la nivel intelectual, pot să spun, pentru că învățarea te ajută și a studia te ajută pe tine însuți și rămâi motivat. Asta este cel mai important, orice ai face, Exact. să rămâi motivat și să nu-ți pierzi speranța până la urmă. Îți mulțumim, Mihai, pentru că ai împărtășit povestea ta de succes și sperăm că o să-i motivezi și pe alți români din diaspora. Acesta a fost primul episod al podcastului Agenției Concreted Education. Like, subscribe, share și clopoțel și nu uitați, până data viitoare, Concreted Education este aici să vă ghideze către excelența educațională.